Apocalipsa 1:4. Ioan, către cele 7 biserici care sunt în Asia. Har și pace vouă din partea celui ce este, celui ce era și celui ce vine, și din partea celor 7 duhuri care stau înaintea scaunului său de domnie. Ioan și cele 7 biserici. În versetele de la începutul cărții Apocalipsa, aflăm că Ioan a scris această lucrare finală a Noului Testament. Faptul că autorul se identifică pur și simplu ca Ioan, fără nicio referire la familia sa sau la alte informații care să-l distingă de mulți alți creștini numiți Ioan din primul secol, indică faptul că era bine cunoscut destinatarilor inițiali. Numele lui, Ioan, era tot ceea ce ei trebuiau să audă pentru a-l identifica. Pentru noi însă este mai dificil să-l identificăm pe Ioan. Din stilul grecesc folosit în Apocalipsa, precum și din utilizarea extensivă a Vechiului Testament, putem deduce faptul că era un evreu din Palestina. Prin urmare, avem motive să credem că era Ioan, fiul lui Zebedei, ucenicul binecunoscut pe care Iisus îl iubea și autorul Evangheliei după Ioan și al celor 3 epistole care îi poartă numele. Majoritatea bisericii a susținut că acest Ioan, un apostol al Domnului Iisus Hristos, a scris Apocalipsa. Unii însă nu erau de acord cu această afirmație. Chiar dacă un alt Ioan ar fi scris Apocalipsa, autorul a fost inspirat de Duhul Sfânt, iar sensul cărții rămâne neschimbat. Pe lângă diferențele legate de autorul Apocalipsei, au existat și abordări diferite de interpretare a cărții. Se pot distinge 4 moduri principale de interpretare. În primul rând, interpretarea futuristă susține că cea mai mare parte a cărții este despre evenimente de după epoca lui Ioan și este una dintre cele mai populare modalități evanghelice de a înțelege Apocalipsa astăzi. În al doilea rând, poziția istoricistă spune că Apocalipsa ne oferă în termeni simbolici întreaga istorie a bisericii din primul secol până la întoarcerea lui Hristos. Puțini interpreți ai Apocalipsei sunt istoriciști astăzi. În al treilea rând, poziția idealistă vede Apocalipsa comunicând adevăruri atemporale despre biserică și războiul lui Dumnezeu cu Satana. În al patrulea rând, avem abordarea preteristă parțială, care spune că cea mai mare parte a cărții Apocalipsei se referă la evenimente și oameni din primul secol. Fiecare abordare oferă probabil cel puțin o perspectivă, în funcție de pasajul specific pe care îl citim în Apocalipsa. Mai mult, indiferent de abordarea adoptată, trebuie să fim clari asupra faptului că Apocalipsa prevede o întoarcere finală a lui Hristos la sfârșitul istoriei. Ioan a scris celor 7 biserici din Asia, 7 congregații din Asia Mică sau Turcia modernă, pe care le întâlnim în Apocalipsa capitolele 2 și 3. 7 este un număr important în Biblie și în special în Apocalipsa, care ne induce adesea ideea de desăvârșire sau integralitate. Așadar, aceste 7 biserici sunt reprezentative pentru un întreg. Ioan le scrie lor, dar mesajul este destinat întregii biserici din întreaga lume, din întreaga istorie. Cum aplic cuvântul?
În studiul cărții Apocalipsa avem nevoie de multă smerenie, întrucât creștinii au avut o înțelegere diferită a acestei cărți. Într-adevăr, ar trebui să studiem toată Scriptura cu smerenie, știind că niciunul dintre noi nu are toate răspunsurile și că depindem de Duhul Sfânt și de alți credincioși, în timp ce căutăm să sondăm adâncimile cuvântului lui Dumnezeu.